Am dat merele părăzătoare. Ce voi face acum? Bâlbâc cu el în cratiță. Eventual doar în cratiță, nu și pe masă. Și le vom pune pe foc, la foc mic, până se duce toată zeama lăsată din mere. La final voi pune zahărul, bineînțeles când dați pe masă. La final, cum spuneam, voi pune zahăr și scorțișoară și nucile date prin mașină. Deci acum mergem cu ea pe foc. Acum, cât sunt merele la călit, ne ocupăm de cocă. Pentru asta avem nevoie de 2 ouă, o căniță, deci eu am o căniță așa de cafea, o căniță și jumătate de zahăr, aceasta este rețeta pe care o făcea mama când eram copii, după care a schimbat, n-am mai folosit-o nici ea, punea foi că era mai ușor, gata, cumpărate, și am zis să o încerc și eu acum. Ce mai avem nevoie? Eu mi-am luat aici și jucărie, am dat nucile, ca să nu mai scot robotul de nuci, și am dat cu mixerul vertical. Deci ce mai avem nevoie? 2 cănițe din astea, deci cu aceeași căniță măsurăm tot, de ulei. Deci am pus și uleiul. Acum 4 de lapte sau apă minerală, 2 le-am pregătit, 2 urmează să le pun. 2, 3, 4. Și acum mermelesc puțin cu mixerul, după care adaug făina. Făina înseamnă 6-7 căni, depinde cum se simte la mână. Deci băgăm păgicuță 2. Ia să țin eu așa. Bun. Și acum adăugăm făina. 6 sau 7. Haideți să vedem câte intră. Deci eu, după ce am împrăștiat făină peste tot, am pus doar 4, pentru că se pare că nu mai încape. Drept pentru care voi băga întâi așa și văd ce mai intră. Deci deocamdată am pus 4. Am răsturnat până la urmă, am mai pus încă 2 căni, deci acum am 6 de făină. Și le amestecăm, le mermelim să se facă o cocă. Coca mea, bucuța mea e gata, deci cam așa mi-a ieșit cu 6 cănițe, mi se pare destul de tare. Ce facem acum? Merele sunt gata, coca e gata, punem în tavă. Deci tava de aragaz, îl dubăc cu un pic mai mult de jumătate. O întindem frumușel bine și punem merele. Mi-aduc aminte, asta e rețeta pe care o făcea în special mama când mergeam la Breaza vara, cu mere văratice. Și mi-aduc aminte că punea merele la călit pe foc, după care le lăsa să se scurgă, le punea într-o sită, le lăsa la scurs și cu ce se scurgea din mere făcea un siropel. Și când era gata plăcinta, o scotea din cuptor și așa fierbinte punea siropul făcut din zeama de mere pe deasupra, ca să o frăgezească, să o moaie, să o, nu știu ce să-i facă, dar era nemaipomenit de bună.
Cred că cănițele mele totuși au fost prea mari. Mi se pare destul de groasă coca. Dar asta e. Așa o las că n-am ce să-i mai fac. Bun, acum punem merele. Deci în mere am pus deja scorțișoară. Se vede că e mai închisă, am uitat să vă arăt. Voi pune și o cană de zahăr, puțină esență de portocală. La mine merele merg ori cu portocală lămâie, ori cu rom. Punem și un pic de esență de rom, ori cu amândouă. Nu pun multă ca să mai simțim și gustul sau aroma merelor. Și bâltăbuc cu nuca. Amestecăm și punem peste cocă. Încă sunt fierbinți, abia la de pe foc. Și arș. Hai să facem altfel. Băldăbuc. Arș. Cât aș vrea eu să mă dau mare, nu merge. Dărâm. Demolez. Și întindem frumos peste tot merele. E prima oară când le fac la termite rețeta asta. Sunt curioasă dacă le place. Înainte termita mare mânca de la mama, când mai făcea mama. Ceva asemănător, nu aceeași, și asta o făcea când eram noi mici, după care o modificase, după aia a început cu foi de cumpărat. Dar eu asta n-am mai făcut-o pentru termite, făceam tot așa cu altfel de foaie. Așa. Și acum partea a doua de cocă și la cuptor. Am pus încă toată coca. Am mai oprit un pic pentru că mi se pare, cum spuneam, am luat, cred că am avut ceașca mai mare decât aveam la mama, sau avea mama, drept pentru care mi-e ieșit mai multă. Întindem frumușel peste tot și băgăm la cuptor. În caietul mamei nu scrie cât, eu o voi băga la 180 de grade până se rumenește frumos. La final vă spun cât a stat și la câte grade, că poate mai modific între timp. Deci după 30 de minute, răcimțica mea arată așa. O lăsăm să se răcească, o pudrăm sau nu cu zahăr pudră și o tăiem. Plăcinta mea cu mere s-au răcit. Este wow, deci merită făcută. Vă recomand să o încercați. Mulțumesc că ați stat cu mine în bucătărie și astăzi și vă aștept și mâine la o nouă rețetă. Vă pup!